măta și rasa mătii. Căcatul drecu, futu de gură de pișatul, bă, ba pula măta. Și în Dumnezeu, mă, de pișatul trifulii mele să-mi suși ploa de la zi, futu de gură de căcatul drecu, futu de gură de căcatul. Băga mea-și pula în tine și să-mi dezintegrez coarele peste tine. Ia auzi, bă, te bag la deșeuri toxice, futu de gură de animalul pulii mele. Ia zi câine, te bag la deșeuri, da, frate, știi cum? Aia șobolan să te fută. Te bag la cazare că cam aș pe măta. Ia auzi, frate, ai vise analgezice? Să-mi bat pula în tine de să-ți fut o pulă în cap, faci vortex, acolo faci gaură neagră. Cristiana! Bă, că bă, pula în tine. Ia auzi, frate, o strigă pe Cristiana. Bă, nu ai treabă cu fata, futu-te în gura ta. Bă, de când o cunosc eu pe Cristiana? Dar ce, mă, îmi pasă de când cunoști pe Cristiana? Era mama voastră, dracu! Milogu, drecu, îmi pasă mie de când o cunoști pe fata asta. Da, mi-aș pula, mă, dar și atunci ce Da, mi-aș pula măta și Dumnezeu, mă, te cagatul drecu, futu-te în gură, că ai treabă cu mine. Că m-am pula măta și Dumnezeu, mă, de căcatul drecu, futu-te în gură de pijatul, voi să-mi onorezi pula și ridica mi-aș pula peste tine și morți, mă, să ridic pula peste voi să-mi dezintegrați. Tu, mătii! Futu-te în gură de câine atras! Eu dracu de drogat, mă, bagă toată lista 5 Futu-te în gură de căcatul drecu, băga mea și pula măta și Dumnezeu, mă, de pișatul pulii mele. bagă toată lista aceea, că să vadă ce Bă, îți dau medalie olimpică pentru supula, da, dau medalie olimpică pentru supula, bă, futu-te gură de căcatul pulii mele, că m-a pula măta și Bă, rasa. băga mea-și pula, ne-a de cum făcut. Băga mea și pula, ce să dau, mă, să-ți dau pula peste cap, da, tu dau, băga mea și Să-ți pula și fut pula, Dumnezeu, mă! vezi pula peste băta și pe Te Dumnezeu. plesnesc! Bă, vă fac abțibil pe amândoi, futu vă gură, vă lipesc cu pula Ce peste faci cap. tu, mă? Da, Iar ești tare virtual, că cam Că aș m-a pula mătă cu biserica mamelor roate, că cați trecut futu vă gură. Te Bă, vă bate fac de- abecedarul, pulii futu vă gură să vă fut asta și mâine cața în Învață Jesus. abecedarul. Învăță, știi, te văd pe tine să faci abecedarul pulii futu de gură de căcat pulii mele, că m-a pula mătă și asta te căcat de gură de mai multă pulii mele să mă Băga mea-și pula, să scriu mătii și rasa mătii Bă, și să-mi bat pula, deci 100 și una mătii și rasa mătii le jegone spălat la botez. Că cam aș pe Futu suflet de gură de mătii căcat pulii mele, că m-a pula mătă și rasa de căcat de gură de mătii. căcat de căcat de căcat că m-a pula mătă și Că cam aș pe suflet mătii și rasa mătii. Că cam aș peste mătaia strâng. Și am-aș pe sufletul mătii le jegos. mătii de pluș, futu-te în gură de căcatul pulii mele, că îți dă măta bomboane de la M&M să suși pula, că alea sunt mai bune, că puii mei o să Păi aibă... și ce, bă? Eu măcar mă respect, nu ca tine, fut rasa Futu-te mătii. în gură de câini, bă, minorul drecu, băga mea și pula în tine, bă, futu-ți Dumnezei, Ok. mătii, că pun bomboane M&M's pe pulă, cred că Da, faci pura amară. Bă, Bă, cowboy! Ia zi, mă, vă călăreți pe amândoi și vă fic o soluție în cur, futu-vă gură de căcați pulii mele, că m-a pula morții voștri. Ia, mă, Alexandrule, te călărești pe tine, nu, frate, îmi catapultă. Iar ești tare, mă, virtual. Băga Virtual. mea-și pula măta strâmbă. Că cam aș pe sufletul mătii și rasa mătii. Ia uzi, bă, ești virtual. Ia uzi, bă, șumixule, ești virtual, ești nebun. Ia uzi, frate. Băga mea-și pula măta, ai dragul de stare, a? Că cam Da, aș frate, vrei să dau adânță? Ia, frate, sector 6, București, Ghencea, bloc 4, scara 3. Hai, te aștept. Hai că mă sus de pulă. Hai, frate, vino morții, mătii, că vrei să mă Pizda mătii, s-o fupă măta. Hai, câine, vino și bate-mă, real futu-ți morții, mătii. Hai, mă, amărâtul drecu, vino și bate-mă, real futu-ți rasa, mătii, de fricos. Rasa și mormântul mătii. Ia uitați, doamnelor, ia uitați. Spălat de la botez. E frică, i-am dat adresa morții mei, Mi-e i-am dat frică. adresa, bă, și e frică la căcat. Tu-ți morții mătii. Cui e frică, mă, nebunule? Hai, câine, vino încoa și bate-mă, futu-ți morții, mătii. N-am timp. N-ai timp, aute! Bă, crezi că o stau să vin vrei să-mi bat pula de tine, mă? Bă, du-te, dracu! Alexandre, Eu stau în vorbiște, mă, n-am eu timp să sector ajung până la 6, tine, băga mea și pula măta. Că Scara ne 3. spăla de la botez, că cam aș pe sufletul meu. Hai, câine, Hai, uite, taci, uite hai, acum, că ai zis să sector nu 6, mergi. Ghencea, bloc 4, scara 3, București. Hai Da. de tată, vino cu asta, te trag la muie, vino cu asta, îți dau la Bă, nu cour. vezi, mă, de nu știi să faci o rimă, mă. Nu, Iar nu ești vreau prost să de dai fac, info. tu-ți morți, Cam mă, așa. Jerry, bă, scravule, băgă-mi și pula, mă, tot.
Ai făcut voi gură de căcați pule mele, că mă pula morți, vă și bijați pule mele, băga mea și pula în voi să-mi bag și morți, Dăm vă cere și de prietenie, că-mi băi. catapultez pula pe voi ca pe niște mici de Băi, căcat. strapule, dăm cere de prietenie. Creștinii pule mele, că-mi bag pula morții voștri. Mâncavar dracu să vă mănânce de milogi obosiți, futu-vă în gură să vă futați și mâine. Haideți bă Bă, căcați. tu altceva nu știi, mă, în afară de Alexandrule, nu știu altceva. Cam aș pământa Mă, ia stai mă așa, era că tu, știu adresa, futu-vă în gură de căcați. Să-mi ba pula, măta. Bă, ia mă, ți-am dat adresa morții mătii, te Și pierd în ce pizda, mătii, vrei? Nu mă mai sună, băi, și prost că că m-a păcat și era să dai căcatul, bă, să-mi bag pula măta și se mătii de căcatul drecu. Bă, îți dau carte de istorie, bă, să auzi și tu cum asum măta pula futu-ți morți, mătii. Nu, frate, nu vrei. Îți dau cu sistemul pulii noastre, ești nebun că sistemul pulii noastre este mai avansat decât sistemul pulii solare. Ce pizda, mătii, ai, mă, disperatul pulii. Disperatul pulii, păi vino ca morți, mătii, ca mătii, că ești în realitate. de la botez. Bă, da, mă, îmi botez eu pula peste voi, simplu. Îmi ba pula, măta. Ia uite ce fantezie are copilul. Cum să bagi? Cu stil? N-ai tu pulă, bă, ai aparat de pișat, futu-te în gură de maimuța drecu. Prost ai rămas, doamne. Ia auzi. Hai câine, ți-am dat adresa, vino și bate-mă, Și mătii. ce pizda, mătii, mai vrei? Păi, vino coa, că ai spus că în realitate nu suntem tari. Vino coa. Sau, gata. Auzi de realitate, auzi de adresă. Gata, frate. Simți ca în timp, mă? Păi dacă ai pomenit de realitate, eu ce să-ți fac ție? Dacă ești prost, n-am ce cere. Da, frate, n-ai timp să vii până în București și gata, frate, ai timp să Stau stai. în Târgoviște, bă, prostule! Și cât timp faci, fratele meu? Faci și tu cam o oră jumate. O oră jumătate, cred că fac 3. 3 ore? Morții, mătii, ultima oară când am fost în Târgoviște am făcut o oră jumate. Da, în fine. Cu ce ai fost, mă, maimuțoiule? Mai muțoiele? Nu știu, pizdo, cu mașina. Mamă! Și cu cât ai mers, mă, tu? Cu destul, în așa fel încât să ajung într-o oră acolo. Ai mers pe mătă, băgă mergi pe la mătă. Auzi, Andy, vezi? Hai, mă, Adi, S-a făcut zile, în mă. gură de căcatul pule mele că m-a pula. Ia auzi, fratele, ia auzi, bă, Alexe. Da. 3 ore. Bă, Alexe, te ia auzi, Așa, frate, pula, Târgoviște sunt până trei ore, în București faci 3 ore. De unde, Faci frate? 3 ore pe pizda, mătii. Băi, Ioane, bagă-mă toată confa, toată lista de prieteni, bagă-o aici în cu. Băga mea De și ce, băga mă? tine și Spame și morții aici. mătii, că de baba n-au cu pulii mele. Nu Nu ne te, mai suni nu voi da